Salutare, dragilor! Astăzi vrem să încercăm dulciuri americane și am comandat un mystery box de la cei de la Candyland, tocmai pentru a vedea prima impresie la aceste dulciuri. Ești pregătit, Andreea? Da. Hai să încercăm! Haideți să le desfacem și să vedem ce găsim înăuntru. Nu că n-am fi văzut prin cutie, dar totuși. Nu este lipită. Nu este lipită. Haideți să vedem ce găsim înăuntru. Am zis că eu... Acum că am deschis cutia, putem vedea că avem următoarele dulciuri. Popping Candy. Ce mai avem, Andreea? Takis. Takis, Blue Hit. Apoi avem O gumă. gumă de mestecat, Da. Gumă de mestecat. Bumble Yum, Niște biscuiți Oreo. sunt M&M's, M&M. apoi avem Skittles. Skittles. Nu știu cum se numește asta. Asta se numește Kit Kat Birthday Cake. Un jeleu cu cireșe. Giant Gummy Icy, da, și este cu sherry. Niște bombonici colorate. Bomboane cu fructe, Nerds. De pădure, cred că. O caramea. Asta este caramea, da, Niște de portocale. Toki. Și Pocky Cookies Cream. Interesant. Cu ce vrei să începem, Andreea? Cu biscuiți Oreo. Cu biscuiți Oreo. Haideți să vedem. Sincer, au un gust destul de comun, ca orice alt cookies de pe piață, chiar și de la noi, cu bombonele M&M's. Sincer, nimic interesant. Nu sunt ieșiți din comun. Asta? Ce vrei tu? Nu știu cum se desface. Acum încercăm Popping Candy Sour. Sunt acele bombonele care pocnesc în gură. Încearcă, Andreea. Au un gust destul de plăcut de pepene roșu. Sincer să fiu, sunt interesante. Un gust pe care nu prea l-am întâlnit la dulciurile de la noi de pe piață. Foarte bune. Chiar foarte bune, astea îmi plac. Și mie. Asta îmi La plac. 10. De data asta vrem de-astea. Acum ce încercăm? Tot spate, tati. Pocky Cookies Cream. Poftim. Noroc.
fost la fel. Eu nu am mai mâncat, dar nu au absolut niciun gust. Nota Sunt, 0. sunt lipsite de gust, cred că eu le-aș da un 2. Eu 1. Da, nota 2. N-aș mai cumpăra. Skittles. Acum ce încercăm? Skittles. Skittles Giants, care teoretic sunt mai mari decât Skittles-urile normale. Pe bune? Da. Poftim. Cam așa de mari sunt. Deci sunt destul de măricele. Nota 10. Exact același gust de Skittles, ca la orice alt Skittles pe care îl găsiți pe piață, doar că sunt mult mai mari. Sunt mult mai. Următorul din listă, Kit Kat Birthday Cake. La cum au fost până acum, nu mă aștept ca ăsta să fie și din comun. Mă aștept tot la un gust destul de normal, adică nu mă aștept la nimic fenomenal. Stai că sunt. Mulțumesc. Interesantă culorile, cel puțin. Nota 7. Sincer, parcă ar fi napolitane din alea la 1 leu. 5. Nota 5 din partea mea. Eu 7. Ce vrei să alegem? Mai avem 4 produse. Mai avem Giant Gummy. Mai avem carameaua. Mai avem bomboanele cu fructe. Și bineînțeles Takis. Și la sfârșit avem, bineînțeles, guma. Cu ce vrei să continuăm? Bombonele. Cu bombonelele. Haideți să încercăm Nerds Candy Fruit. Mi se pare de acolo se desfăceau înainte. Da. Și toarnele șampană. Wow. Arată ceva de genul. Erau și jeleu cu ele. Da. Nota 10. Ce notă le dai? Da, în afara faptului că sunt destul de tari, Nu știu. înăuntru sunt și destul de acrișoare. Deloc pe gustul meu. Al meu, da. După mine nota 4. A mea N-aș 10. mai cumpăra niciodată așa ceva. Da, pentru Andreea sunt bune, probabil îi plac mai acrișoare, dar pentru gustul meu sunt horror. Cu ce vrei să continuăm? Cu carameaua. Carameaua. Ajută-mă. Carameaua care este Cu portocale. cu portocale. Mușcă tu dacă vrei sau dăm să mușc eu și nu trebuie să rup neapărat că... Nu, nu. Nota 8. Are un gust foarte, foarte artificial de portocală. Am mâncat caramele mult mai bune. Și se mestecă și foarte greu. Foarte greu, da. Sincer, sugus e mult mai bun decât carameaua Care asta. supus? La gunoi? O să arunc la gunoi că nici mie nu-mi place. Nota 0 mai bine. Foarte slab. Foarte slab. Deci am dat pe acest mystery box am plătit cred că 160 de lei dacă nu mă înșel. Până acum nu cred că aș fi dat mai mult
de 30 de lei. Adică nimic ieșit din comun, foarte slabe calitativ. Următorul, Takis. Am înțeles că sunt destul de iuți, n-am mâncat niciodată. Sincer, nu-mi place iutele deloc. Ți-ți place iute? Ți-ți place iute? N-așa mult, nu sunt prieten Da. cu el. Mie nu-mi place. Sper să nu fie extraordinar de iuți. Extrem de albastre, pline de praf și colorant. Horror. Horror. Extrem, extrem, extrem de iuți. Extrem de iuți. Nota 1. Nota 1 din punctul meu Și de a mea vedere. la fel. Am luat o pauză de câteva minute, sincer, a trebuit să bem apă. Dacă vă place iutele dus la extrem, vă recomand Takis. Dacă sunteți ca mine, că nu vă place iutele deloc, sunt oribile. N-aș cumpăra așa ceva niciodată. Sincer, nu le-aș lua nici dacă mi le da pe gratis. Nu știu dacă Andrei i-a plăcut, i-a spus că îi place iutele, dar aparent acum nu cred că îi mai place. Îți plac? Păi în Grecia am mâncat unele care nu erau atât de iuți. Nu, dar astea albastre. Nu mi-au plăcut asta. Nu ți-au plăcut. Ți-ai mai cumpăra? Nu. Nu ți-ai mai cumpăra. Da, asta. Deci, clar, nota 1 din partea mea și la Takis. Următorul este jeleu gigant cu gust de cireșe. Mușchi primul? Mușchi eu primul, dacă vrei, da. Oho. Arată destul de bine, n-am ce spune. Sec. Doar că arată bine și atâta tot. Bă, Gustul are gust bun, nota 9. nu este atât de... Bă, e bun rău. Mie nu mi se pare a fi... Tati, e bun. Nota 9. Da, gustul nu mi se pare chiar atât de bun. Eu îi dau... De fapt, nu că nu este bun. Are un gust ok de cireșe, dar foarte succint. Adică nu e atât de pronunțat. Îi dau nota 7. Pentru Giant Gummy, nota 7. Ultimul produs pe care îl degustăm sau îl testăm astăzi, gumă de mestecat, Bubble Yum. Nu știu ce gust are, sincer să fiu, nici nu scrie pe pachetul ăsta. Așa că, Andreea, faci onorurile. Da, am mai mâncat. Dar Din asta n-am mâncat, nici eu, nici tu până acum n-am cumpărat. altfel de astea. Ok. Are gust de gumă turbo. 100% gust de gumă turbo. Nota 8. La început este destul de moale. Și na, având în vedere că e oarecum gustul copilăriei mele, eu am să-i dau nota 9. Mie unul îmi place guma asta de mestecat. Bubble Yum. Ok. Din asta da, aș mai cumpăra. Mie îmi place. Dragilor, acesta a fost vlogul de astăzi în care am testat produse din state. Unele au fost bunele, altele mai puțin bune. În concluzie, nu cred că se merită 150-160 de lei pe un astfel de mystery box. Găsim produse, cred că mult mai bune chiar și la noi în magazine. Dacă v-a plăcut, vă așteptăm cu un subscribe pe canal, ne-ar ajuta foarte mult. Și dacă vreți să ne scrieți în comentarii ce altceva ați vrea să mai testăm sau ce ați vrea să mai vedeți din partea noastră, ne-ar ajuta enorm. Pa! Pa!